Noi? Că nu? Cred că trebuie să pun lopata, știi? Nu cum o tai tu acasă. Poftim? O tai eu acasă. Ok. Azi vine de adânc. E bun. Detectorul meu sună singur. Ha? Detectorul meu de semnale false. L-auzi? Aha. Mă, și aici? Bagă mâna mai adânc. Pământ. Într-adevăr, e greu în apă. Dacă n-ai din aia și tu. E să simt la palmă ca seara. Ce așa? Nu, las că... uite. Ce era? Winston, Foley, gata. Foarte. Foarte tare, nu? Da, păi... Asta-i? Măcar ai încercat. Bună ziua! Ok, să începem să enumerăm. Asta este o piuliță. Se dă semnal destul de bine. Pentru cei care au Fisher, se dă vreo 10-11. Da? La idee. Așa. Ochelarii de firmă pe bune. Hai! Deci sunt din al doilea război mondial, că Heil nu zic la ce vine, poate doar zic Heil. Ok. Asta este 1939, copșa mică cu gir 792 2. Așa am găsit astea două inele de porumbel 2012 România. Cine știe numerele astea? 043825 România 2010 0919710. Și am mai găsit ceva. Primul meu buton militar. Așa mi-a spus Radu Silaf, că este buton militar. Da? Ok. Okidoki. E un buton militar. Bye. Ok. O seară bună și oricum data asta a fost cam puțin. Ce să facem, asta este.
Data viitoare sperăm să fiu mult mai mult. Ok, ceau, ceau, bye.